Bună seara, stimați telespectatori! În această emisiune importantă am doi oaspeți de vază. Când eu vorbesc despre oaspeții de vază, tot timpul am în vedere oameni cu experiență, oameni cu biografie, oameni care în domeniile care le profesează sunt de prim rang. Este vorba despre domnul Stanislav Pavlovski, care este judecător, care este fost ministru al justiției, ex-judecător la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, și domnul Pavlovski, vă spun bună seara. Bună seara. Al doilea invitat este domnul Valeriu Reniță, un ziarist foarte și foarte cunoscut în țara noastră, care a fost fondator la niște ziare, la niște agenții de presă, a lucrat foarte mult timp în presă, a mai fost și consilier prezidențial, eu știu, da, și lucrează și în presă, și e ca l-am smuls chiar de la locul de muncă, că el nici nu a dovedit să-și schimbe haina. Dar se mai întâmplă, domnul Reniță, când, știți, urgent trebuie să făcut niște lucruri. Cer scuze. Da, eu vă propun să discutăm, stimați invitați, tema care este, cum spune, la ordinea zilei. Toți discută despre rezultatele campaniei electorale. Eu aș vrea să încercăm să-i punem o leacă alte accente. Până la urmă, ce a dat această campanie electorală poporului și țării? Poporul a fost în alegeri, a votat așa cum a votat, dar haideți să ne gândim și la partea asta pragmatică, nu doar dreptul acesta de vot. Real, noi avem niște rezultate. Cu ce începem? Cu ziaristul începem. Bine. Eu cred că de la bun început trebuie de spus că campania asta se caracterizează prin faptul că a fost încălcat grosolan dreptul de a fi ales și de a alege, unul din drepturile fundamentale a cetățenilor. El a fost afectat, ori încălcat grosolan, pentru foarte mulți alegători și pentru foarte mulți candidați. Asta putem să numărăm, cred că, a candidaților cu sutele, dacă ne referim la candidații Partidului Șansă, și alegătorilor care ar fi dorit să aleagă, poate, din acești candidați, între ei și alții. Deci le-a fost încălcat dreptul la foarte mulți oameni. Eu consider foarte serios că încălcarea acestui drept trebuia să conducă la ieșuarea alegerilor. Alegerile nu trebuiau să fie recunoscute. Deci eu cred că asta este primul lucru care trebuie de remarcat atunci când vorbim despre actualele alegeri. Al doilea lucru care eu l-aș remarca ca ziarist este că, de fapt, s-a pus semnul clar a începutului prăbușirii actualei guvernări. Deci, semnul clar, pentru că în toate orașele mari, adică acolo unii cetățenii au o cultură politică mai avansată decât în zonele rurale, cred că trebuie să fiu înțeles, asta e o chestie axiomatică. Deci s-a spus nu guvernării. Niciun primar n-a fost ales în aceste orașe, municipii. Am spus că e un semn clar a prăbușirii, pentru că prăbușirea a început mult mai devreme și ea s-a întâmplat întâi în capitele oamenilor, a cetățenilor, a unii buni părți a cetățenilor. S-a schimbat tonalitatea de a discuta despre putere, s-au schimbat atitudinile, ați văzut pe rețelele de socializare încet, încet, după care deci reprezentanții și a politologilor, nu toți, și a ziariștilor au început să spună lucrurilor pe nume. Deci asta s-a întâmplat cam la un an după ce a fost ales nou parlament și după ce era clar că toate pârghiile puterii sunt în mâinile partidului de guvernare PAS și ei, deci, din păcate, nu numai că nu s-au ținut de promisiunile care le-au făcut, dar ieșuau în reformele care le anunțau, în declarațiile care le făceau, ieșuau mereu. Lucrul ăsta a început să sară în ochi
Și s-a ajuns la faptul că, deci, și jurnaliștii care susțin puterea, și politologii care susțin puterea, deci, au început a da pe față niște ezitări în declarațiile lor de susținere. Iar dacă am vorbit despre discuțiile în particular, atunci când ei nu sunt la ecrane, ori nu fac declarații pe față, ei vorbesc așa cum vorbesc cei care sunt împotriva actualei puteri, practic, în cercuri înguste. Deci de aici eu mi-am făcut concluzia până la aceste alegeri că guvernarea se începe a prăbuși. Și iată, la alegerile locale, deci așa cum estimau mai mulți experți, trebuia să se întâmple ceea ce s-a întâmplat. Deci ei au luat cam o treime din alegători, dar din alegătorii care, cum vă spuneam, deci nu sunt cei mai reprezentativi atunci când vrem să urmărim o schimbare în societate. Cei care dau semnul ăsta, deci cetățenii de la orașe, practic, și-au spus cuvântul. Și-au spus cuvântul destul de clar. Deci ei nu au vrut să aleagă niciun primar din înaintea de partidul guvernare. Și aici închei. Eu am urmărit și în sate, în zonele rurale, cum s-au dat bătăliile, în turul 2. Și este interesant că acolo unde, deci, ieșea în turul 2 un reprezentant a partidului de guvernare și alternativa lui, deci și contracandidatul lui, tot ceilalți care deci nu votaseră pentru reprezentantul guvernului, de regulă votau pentru reprezentantul contracandidatului, reprezentantul guvernului. A fost un vot împotrivă. Da, vreau să spun că chiar dacă au câștigat în multe localități, a fost un vot împotriva, aproape jumătate din comunități votau împotrivă. Deci vedem și acolo un semn de, hai să zicem, de deșteptare, așa, folosind o terminologie mai romantică. Da? Așa. Domnul Pavlovski, dumneavoastră în calitate de jurist, sunteți gata să apreciați inclusiv și fraza colegului nostru, domnul Riniț, care a spus că o parte din populație, o parte din alegători a fost, de fapt, lipsă de dreptul de vot, de a alege, de a fi ales? Fiecare om care are viziuni democratice și care este adeptul democratismului european modern, este de acord că aceste alegeri ne-au lăsat niște sentimente foarte triste. Foarte triste. Din păcate. Acest regim care s-a instaurat în Republica Moldova din anul 1920 încoace și-a dat dovada faptului că ei nu sunt apți să conducă țara pe cale democratică. Nu sunt apți, nu sunt capabili. Cu acest regim instaurat în Republica Moldova este asociat ce? Este asociat dizolvarea partidului, este asociat arestarea liderilor opoziției, este asociat percheziționarea oficiilor, este asociat scoaterea candidaților din cursă câteva zile înainte de alegeri, este asociat închiderea organelor de informare în masă, care erau o sursă alternativă de informație pentru populație. Deci toate aceste elemente luate în ansamblu, nicicum nu ne permit să declarăm că aceste alegeri au fost într-adevăr libere și corecte. Nu, eu nu pot să-mi permit să declar așa ceva. Din punctul meu de vedere, aceste alegeri numai libere și corecte n-au fost. Guvernarea a aplicat... Dacă n-au fost libere și corecte, atunci noi, de exemplu, politologii spunem că au fost cu elemente de falsificare. Dar dumneavoastră, juriști, ce spuneți? Știți, falsificare poate fi materială și intelectuală. Deci diferite forme de falsificare există.
poate din punctul material de vedere, poate n-a fost falsificat. Cel puțin noi n-am fost înștiințați despre faptul că a fost denaturată o listă sau a fost schimbată ștampila de la un candidat la altul, deci lucruri materiale nu a fost aduse la cunoștința societății. Pe când falsul intelectual a avut loc pe larg și ceea ce eu numai ce v-am enumărat, aceste elemente, nu sunt ele altceva decât un fals intelectual. Deci alegerile locale anului 2013 a fost masiv fraudate. Poate cuvântul fals ăsta e prea complicat, explicația aceasta, fals material, fals intelectual. Fraudare. Da, prea complicat pentru oamenii care nu au pregătire specială, dar faptul că alegerile au fost fraudate, că alegătorul a fost privat de dreptul să voteze acei candidați pe care el vrea să voteze, asta este evident. Asta e evident. Cred că nici guvernanții n-ar nega acest lucru. Da, ei au inventat fel de pretexte, chipul Rusiei acolo, Putin acolo, război, nu mai știu ce acolo, și uneori ei spun un lucru, uneori spun alt lucru, e deja singur s-au pierdut în minciunile acestea ale lor de fiecare zi. Deci, minciuna asociată cu diferite abuzuri a devenit o unealtă foarte eficientă a guvernării care acum se află la putere în Republica Moldova. Plus la aceasta, organele de urmărire penală au devenit la fel o unealtă foarte efectivă în lupta politică. Deci ei nu trebuie, într-o țară democratică, organul de urmărire penală nu are ce căuta în politică. Nu are ce căuta. Ei au încălcat legislația aceste organe? Știți, stricto sensu, cum spunem. Știți, încălcarea legislației, de punctul meu de vedere, ar fi fost nu atât de grav lucru. Noi sunt foarte multe crime comite, zeci de mii de crime comite fiecare an în Republica Moldova. Asta n-ar fi atât de grav. Cei ce au încălcat ei au încălcat principiile de bază ale democrației. Și ei au privat propriul său popor de dreptul de a face alegere liberă și corectă. Asta este cu mult mai grav decât un fals banal sau un abuz de serviciu banal. Aceste lucruri sunt foarte și foarte periculoase, deoarece bat inima democrației. Și ceea ce mă pune pe gânduri este faptul că partenerii noștri de dezvoltare practic și-au luat apă în gură. Și-au luat apă în gură și ei bine, nu știu, nu așa s-a făcut, nu știu ce faci. Altă dată ei nu tăceau. Altă dată ei nu tăceau. Pentru încălcări mai mici. Altă dată ei nu tăceau și corect făceau. Problema nu că ei atunci nu făceau corect, dar problema că acum ei nu fac corect. În goana aceasta a lor, după interesele de moment... Geopolitice. Inclusiv și geopolitice, dar eu cred că nu numai geopolitice, eu n-aș exclude și niște interese pur mischine, financiare, și eu imediat explic de ce. Din punctul meu de vedere, societatea civilă în Republica Moldova este profund coruptă. Pare-mi să eu odată aici am spus la dumneavoastră. Dar nimeni n-a tras atenție. Все замолчали, cum se zice, эту тему. Все замолчали, nimeni nu vrea să intre în esență. Așa că eu repet încă o dată. Nimeni nu vrea să-și facă probleme la tema asta. Da, eu repet încă o dată. Societatea civilă din Moldova este profund coruptă. Deci câinile de pază care, a societății care trebuie să vigheze activitatea guvernanților, că guvernanții să nu comite diferite abuzări, guvernanții să nu bată în inima democrației, își țin gura închisă, fiind profund corupți. Când eu vorbesc despre coruperea societății civile,
Eu nu spun că lor le se dă minte. Asta aveți în vedere nu societatea civilă, dar niște ONG-uri care precum că prezintă la noi societatea civilă. Păi da, asta și problema. Că din punct de vedere analizei politici care noi o facem, ei nu reprezintă societatea civilă. Haideți eu să țin o frază, că lumea n-a să mă înțeleagă. Da. Ce am eu în vedere? Când eu vorbesc despre coruperea societății civile, eu vorbesc despre acordarea granturilor unor NGO-uri care s-au culcat sub guvernare, vădit, s-au culcat sub guvernare. Și ei găsesc această poziție, culcatul sub guvernare, foarte profitabilă financiar și ei nu vor să piardă acest acces la această treucă. Pe lângă aceasta... Și trebuie să ne spunem telespectatorilor de unde vin banii ăștia. Eu am să ajungem și la asta. Ei, acești reprezentanți a societății civile, au primit acces la diferite grupuri de lucru, la diferite consiliile de administrație. Ultimul timp, guvernarea a început să-i promoveze pe dânsii și în funcțiile de stat, că de pildă Consiliul Superior a Magistraturii, în alte funcții de stat, numai puțin importante. Și ei, asta oamenii care n-au lucrat nicio zi la lucrul practic, care idei nu au ce este administrarea treburilor statului, dar lor este financiar convenabil și nu vor să piardă acest acces la această treucă de stat. Și acum, acești oameni iau și dezinformează partenerii noștri de dezvoltare. Partenerii noștri de dezvoltare, ei oricum, ei nu știu nici limba de statul Republicii Moldova, ei nu cunosc nici legislație, nici stare de fapt. Ei judecă despre situație în Moldova, reînșind în ceea ce lor li se spune de către așa numiți reprezentanți a societății civile. Eu cred că noi trebuie să facem la tema asta o emisiune aparte, să discutăm. Deși eu sunt de acord cu dumneavoastră că toți aici oci căței, așa numiți cum ei îi numesc, ei chiar nu reprezintă societatea civilă. Desigur. Dar din păcate trebuie de spus că cei care sunt oameni decenți, al de domnul Răniță, al de dumneavoastră, care au ce de spus, n-aveți acces la sursele de informare în masă, în vedere masiv. N-aveți acest acces. Și cred că la noi în Moldova de mult a apărut necesitatea creierii unor societăți civile, am zis, societăți necomerciale, într-adevăr, care ar fi capabile să prezinte situația din Moldova obiectiv cum este ea, nu camuflând diferite gafe, nu mimând integrarea europeană, nu mimând lupta împotriva corupției, nu mimând reforma, dar făcând într-adevăr lucrul care se cere de la dânsul lucrul în interesul societății. Dacă să fie cineva în stare să organizeze acest gen de ONG-uri, eu cred că ar fi un pas foarte important și îndemnul meu către partenerii de dezvoltare, stimați prieteni, stimați colegi, promovați oameni decenți, nu promovat acest căpțân lacum care pentru 100 de euro a să vă minte, a să vă dezinformeze și pe urmă să sufere toată societatea și să sufere cauza nobilă a integrării europene. Promovați oameni decenți și oameni pregătiți, calificați. Așa, continuăm discuția. Totuși, sunt anumiți analiști politici, jurnaliști, politologi, domnul Reniț, care spun că în această campanie electorală, de fapt, noi nu prea avem învingători. Bine, depinde ce înțelegem sau ce învingători așteptam noi. Dacă noi așteptam ca, de exemplu, partidul de guvernare să-și repete într-o oarecare măsură, deci rezultatele care le-au avut ei în 2020-2021, campania prezidențială și campania parlamentară, dacă ei repetau măcar 70% din ceea ce făcuse în campaniile precedente, da, putem spune că am fi avut învingători. Acum,
partidele care au fost obstrucționate și aceleași socialiști, cărora li s-a intentat dosare penale și deci un partid scos în genere, din, adică lichidat, mă rog, el se află sigur că în litigiu, dar el nu activează, și cu lideri închiși, după asta din nou eliberați, din nou închiși și așa mai departe. Deci sigur că partidele astea au fost împiedicate ca să aibă o activitate normală și să arate rezultate normale. De aceea, sigur că rezultatele astea pozitive au fost împărțite între Partidul de Guvernare și câteva partide. Deci Partidul Socialist și ce a urmat după ei, un pic a luat Partidul deci, Consolidării și Dezvoltării al domnului Ticu. După asta, cred că alte partide, din câte știu eu, sondajele interne a partidului Șansa arătau tot destul de bune rezultate. N-a fost dat să le realizeze pentru că nu le-au dat voie, au fost scoși. Cine sunt învingători? Nici măcar alegătorii nu sunt învingători, că am vorbit aici eu și colegul meu de studio, domnul Pavlovski, am vorbit despre faptul că au fost împiedicați. Și iată faptul că au fost excluși candidați din cursa electorală, faptul că au fost închiși chiar în timpul electoral, au fost închise 6 canale de 6 posturi de televiziune și câteva zeci de platforme de știri, site-uri de știri. Toate astea au provocat confuzii în mințile oamenilor. Deci ei nu au fost lăsați liniștiți să aleagă. Deci guvernarea, cu bună știință, deci producea aceste confuzii și aceste tulburări în mințile oamenilor în favoarea lor. Numai ca oamenii să nu se poată orienta normal. Poate pare un pic, cum să spun eu, subiectiv ceea ce spun eu. Dar asta s-a văzut dintr-o parte. Deci nu poți închide și asta, apropo, au spus-o și observatorii internaționali. Ei au spus ceea ce spunem noi acum aici în studio, bine, mai voalat, cu mai multă atenție, numai că n-au făcut concluziile. Pentru că concluziile care trebuiau să urmeze, trebuiau să fie că au fost alegeri, n-au fost alegeri corecte și libere. Asta este unica concluzie. Dar când ajungeau la concluzii, deci ei alegeau alte cărări de exprimare. Din au fost cazuri când experții internaționale în țara noastră, în aceste 30 ceva de ani, au vorbit că alegerile sunt libere, dar parțial corecte, adică au utilizat cuvântul parțial. În cazul de față, deși ei au adus anumite critici, dar nu s-au legat de rezultat. Și noi trebuie să înțelegem că aceste rezultate au fost acceptate, inclusiv de partenerii noștri internaționali, și aici putem să ne plângem multe și de toate, dar juriștii știu că este cel puțin un organ care se numește Curtea Constituțională, care trebuie să dea niște aprecieri. Eu nu știu dacă polițienii noștri, inclusiv deputații și conducătorii de partide, au ajuns decisiv până acolo. Domn Pavlovski, Curtea Constituțională, ar trebui cumva să iei atitudine față de derapajele astea antidemocratice care au loc și ele sunt evidente. Sunt proceduri legale și ele nu țin de competență curții constituționale, țin de instanțele judiciare de drept comun și trebuie dispus că și candidații Partidul Șansa și posturile de televiziune care au fost, activitatea care au fost suspendate, ei s-au adresat la instanțele de judecată. Însă, din păcate, dosarele lor străgânează, fac ping-pong juridic cu aceste dosare. Și cazul Partidului Șansă este foarte semnificativ. Este foarte semnificativ și
cum eu am spus, bate drept în inima democrației. Din mai multe puncte de vedere. În primul rând, acest partid a fost recent creat. El nu a dovedit să facă nimic grav ca să fie scos din cursa electorală. N-a dovedit, pur și simplu nu a dovedit. Plus, la această guvernare nici nu a încercat să prezinte careva argumente plauzibile. Pur și simplu așa, hop, țop, ne tam, ne seam, hai, davai, să scoatem. Fără ca să fie explicat clar societății care este motivul juridic, de ce acest partid a fost scos. Și este încă un lucru foarte important de spus, că în privința partidului Șansă, autoritățile Republicii Moldova au aplicat pedeapsă colectivă. Pedeapsă colectivă care în toată lumea este interzisă. Cu excepția poate regimul stalinist atunci când popoarele întregi, țin minte, a fost trimis în Siberie. Represate. Represate, trimis în Siberie. Calmicii a fost trimis în Siberie. Татари, Кримія, мулс, навіть ще з обмежним ді партії. Популація буна, буна партія, популація Републіки Молдова, сам діатунчиком сурення, ну це мінті, соціаліста, да. Популація Републіки Молдова, то да фост міші мі ді уамінь, а фост тримішні Сибірі, пікаля, а часто респунділі колективі. Десь кінд виновація, як суб респунділі колективі, я вам віддєлі ситуація, ін карі виновація fiecare om în parte, în privința căruia se aplică pedeapsa, nu a fost clar dovedită. Și lui nu i s-a dat posibilitatea să... Eu ascult la niște juriști începători, domnul Pavlovski, cum așa poate o oarecare comisie de stare excepțională în timpul unor alegeri, da? Fără sistemul judecătoresc, să scoată un partid în general din campanie electorală. Nu, asta mai depășește totalmente și nu numai scoaterea partidului din cursa electorală. În general, hotărârile adoptate, dispozițiile adoptate de această comisie pentru state excepționale ridică foarte multe semne de întrebare. Și eu de fel nu exclud că odată cu schimbarea regimului și odată cu restabilirea statului de drept în Moldova, foarte mulți membri acestei comisii Eu nu întâmplător am vorbit de Curtea Constituțională din cauza că am auzit juriști care au spus prompt trebuia cineva din deputați să adreseze Curții Constituționale, deci la subiectul respectiv. Hotărârile acestea absolut ilegale și anticonstituționale ale deci, Comisiei pentru Situații Excepționale. Inclusiv s-au legat de dreptul, cum ați spus dumneavoastră, dreptul la de vot. De cât eu țin minte, a fost sesizări la Curtea Constituțională. Nu sunt gata, nu sunt pregătit să spun care anume, dar de cât eu țin minte, a avut loc așa sesizări. Problema cu asta e în altceva. La noi legea privede clar care este modalitatea contestării, scoaterii din cursă sau suspenderii licenței posturilor de televiziune și asta e procedură judecătorii de drept comun. Și vrem, nu vrem, nu trebuie să epuizăm aceste căi. Și după aia rămâne Curtea Europeană. Și ei de asta nici nu vor să examineze aceste plângeri autorității judiciare naționale. Că eu presupun că judecătorii Republicii Moldova știu foarte bine că aici s-a făcut o porcărie în privința partidului, în privința acestor posturi. Și ei nu vor, prin hotărârea sa, să confirme legalitatea acestor porcării. Deoarece ei știu că următorul pas o să fie Curtea Europeană. Și ei pot să scrie ce vor ei. La Curtea Europeană n-a să fie menținută această poziție, deoarece societății nu au fost prezentate argumentele plauzibile. N-au fost prezentate. Aceste posturi de televiziune care au fost suspendate, nimeni n-a promovat niciun fel de război, absolut. Asta niște prostologii, prostii. Unica vinovăție a acestor posturi consta în ce? E foarte simplu. Guvernarea aceasta a venit la putere prin minciuni. Prin minciuni. Cei care au venit la putere prin minciuni nu pot guverna decât prin minciuni. Și, prin urmare, cei care deconspiră aceste minciuni, cei care manifestă caracterul mincinos a poziției guvernanților, prezintă cel mai mare pericol pentru guvernarea aceasta.
de aia, ei pur și simplu pun botniță la cei care mă îndrăznesc să pună, să spună societății adevărul. Pun botniță, atât. Foarte simplă situație. Și, din păcate, cenzura este practicată în formă foarte dură, chiar și fără amendă sau fără avertizări, imediat suspendare. Deci ca cupâtă în cap, tudum la aceste posturi. Deci asta, din punctul meu de vedere, așa, acest gen de acțiuni sunt incompatibile cu democrație, sunt incompatibile cu libertatea de exprimare, sunt incompatibile cu interzicerea cenzurii, sunt incompatibile cu dreptul elementar a ziariștilor la posibilitatea de a-și exprima poziție și definitiv este incompatibil cu dreptul cetățenilor noștri să aibă acces liber la informație. Domnul Reniță, PASUS consideră că a pierdut aceste alegeri, într-un fel a fost respins. Pe de altă parte, trebuie să recunoaștem că cei mai mari număr de primari și de consilieri în Republică totuși le-a luat acest partid. Da, ei nu sunt majoritari, dar oricum multe din pozițiile și le-au păstrat. Într-adevăr, mai mult în localitățile sătești. Eu aici v-aș reaminti multe declarații a liderilor de partid extraparlamentare, cum ar fi de exemplu, mai des a domnului Filat de la Partidul Liberal Democrat, care a spus pe față, că, înainte de alegeri, că foarte mulți oameni din partidul lor și foarte mulți primari, deci sunt siliți să treacă de partea Partidului de Guvernare, altfel sunt lipsiți de resurse elementare pentru activitatea unei primării. Și lucrul ăsta a fost dovedit chiar de declarațiile guvernării, când au spus pe față, dacă vă aduceți aminte, și președintele țării și președintele Parlamentului, a spus franc că deci primarii care sunt pro-europeni, adică sunt de partea PAS-ului, aceștia vor beneficia în continuare de resurse, adică ei sunt cu adevărat europeni și spre ei se vor îndrepta resursele care vin din Europa, proiectele și, deci, primarii sunt niște oameni care întotdeauna au fost foarte atenți la lucrurile astea, că nu au încotro, ei trebuie să lucreze pentru sat. Trebuie ceva să realizeze. Să realizeze și atunci ei au aici punctul ăsta, cum să vă spun eu, slab. Destul de slab, dar întotdeauna oamenii din sat o să-i justifice, pentru că, da, el merge cu cine trebuie, numai pentru ca să aducă un proiect în sat, dar în alegerile parlamentare deci asta chestiunea asta nu merge. Nu merge. Nu o să demonstreze nimic. Deci oamenii știu foarte bine de ce primarul lor s-au dus acolo. Adică oamenii au votat pragmatic. Absolut. Deci ei au votat pragmatic, ei și acum așa au votat omul care le convine lor în sat, chiar dacă foarte multă lume poate n-a fost de acord, dar în alegerile parlamentare ei vor vota nu ceea ce văd la televizor, dar ceea ce văd în frigiderul lor propriu. Deci vor vota contra prețului la gază, contra prețului la produsele alimentare de prime necesitate, care toți acești ani au crescut, vor vota contra deci, prețului la lemne, posibilității de a se încălzi și așa mai departe. Deci vor fi lucruri cu totul diferite de alegerile locale. Dar, repet, deci, da, ei s-au asigurat pentru ca să arate cât de cât un rezultat, pentru ca prăbușirea să nu arate atât de urât, de dramatic, așa cum urma să fie. Dar lucrurile astea urâte o să proiecteze la viitoarele alegeri. Eu sunt sigur. Pentru că deja grosul electoratului a spus partidul ăsta de guvernare nu. Și nu există argumente. Orice ar face acum guvernarea, dar mare lucru nu poate face. Nu poate măcar scădea un preț la gaz la nivelul care e în Europa. În Europa, domnilor, în Europa prețul mediu pentru gaz e 14 lei și jumătate. La noi e 18 și. Păi, nu am avut și 30. Trebuie să ne bucurăm, da, că da, avem da. Numai 18. Păi asta e bucuria. Mai avem încă. Da, deci eu cred că
lucrurile astea care le-au disenat ei de suprafață, că noi am învins și iată de ce suntem învingători, ele nu țin. Ele nu au o bază sigură pentru viitoarele alegeri. Eu nu întâmplător anterior v-am întrebat, de fapt, cine sunt învingătorii. Învingătorii este populația asta noastră, apolitică, care până la urmă a votat pragmatic, așa cum spuneți dumneavoastră, și parțial a votat împotriva politicilor partidului de guvernământ. Se poate de făcut așa o concluzie. Cer scuze. Eu cred că în general în alegerile astea locale nu putem căuta mari învingători. Dar uitați-vă că săracii primari, avem 6-7 partide care totuși se laudă. Săracii primari care au învins, vă spun acum în calitate de fost primar, numai ei știu cum se vor descurca în continuare, pentru că este foarte greu cu bugetele care le au ei și îmblând cu mâna întinsă și dacă măcar le-ar da voie să meargă ei direct la fonduri. Deci toate resursele astea acum sunt într-o mână și sunt direcționate din punct de vedere politic. Înainte, pe când eram eu primar, deci nu trebuia să-ți ceri voie de la nimic ca să mergi la FISM, de exemplu. Pur și simplu trebuie să ai o pregătire și să ai susținere în sat. Acum nu, acum deci trebuie fiecare chestiune de asta să fie aprobată ierarhic, să știi de a cui ești, dacă ești de-a lor ori nu ești de-a lor. Și în felul ăsta, eu nu știu, învingătorii ăștia, probabil că uneori, când se gândesc la victoriile lor, nu sunt bucuroși. Pentru că este foarte, vă repet, foarte greu să activeze azi, în condițiile politice de azi, să activeze în primărie. Eu nu întâmplător întrebam și în motoul emisiunii și au dat aceste alegeri țării și poporului. Avem niște rezultate, că cum sunt ele și le analizăm. Dar principalul, am observat în campania electorală destulă apatie, și este evidentă, și am observat că partidul de guvernament a luat niște rezultate mai slabe ca anterior. Domnul Pavlovski, ne aducem noi cu dumneavoastră aminte 2014, 2015, 2016, când partidele, societatea a ieșit la niște proteste împotriva încercării de uzurpare a puterii de stat, atunci împotriva apucăturilor autoritare a Partidului Democrat, a guvernării de atunci. Vedeți că astăzi nu prea coordonat își arată opoziția punctul de vedere. Adică noi criticăm că guvernarea încalcă procedurile democratice, încalcă Constituția, legislația, a introdus această stare excepțională de acum 2 ani de zile. Dar cine o să facă regulă? Curtea Constituțională nu ajunge, organele, cum ați spus dumneavoastră, judecătorește, nu se grăbesc și probabil că opoziția este slabă. Da, la noi s-a format o situație absolut absurdă. Absolut absurdă. Când așa numită societate civilă, în ghilimele fiind spusă, care în toate țările lumii, inclusiv și în Moldova, mereu critica guvernare. Era în opoziție. Da, mereu critica guvernare. Acum societatea civilă critică opoziția. Asta este un paradox. Absurd, total. Paradox total. Când eu, după cum v-am spus, am o singură explicație, că această societate civilă este profund coruptă de guvernare. Prin folosirea diferitor metode, nu numai decât darea de mită, eu v-am spus deja, mai multe metode se folosesc pentru corupere, dar faptul rămâne că societatea civilă este profund coruptă. Și clar că ea nu vrea să muște mâna din care mănâncă. Partidele politice, inclusiv extraparlamentare de opoziție, după teorie, tot aparțin societății civile. Noi aici suntem gata să delimităm. Noi ne ascultă profesorii, ne ascultă inclusiv intelectualii, studenții. Și când noi le spunem societate civilă, ei de multe ori și închipă este 2 ungeuri și jumătate sau cât acolo ele sunt.
Știți, societatea civilă, asta cei care nu au scopul accedere la putere. Da, într-un sens putem spune că partidele politice la fel fac parte din, într-un sens, de societatea civilă, dar asta nu este tocmai societatea civilă în sensul expresă cuvântului, deoarece societatea civilă, și asta este și în lege specificat, nu trebuie să aibă acest scop, deci accedere la putere. Participarea în activitatea politică este, practic, este interzis. Pe când partidele politice au acest scop, scopul fiecărui partid politic este accederea la putere pentru a avea posibilitatea să-și realizeze sarcinile stipulate în programul și în statutul lor. Ce ține de partidele politice din opoziție, pasivitatea acestor partide? Da, trebuie spus că ele sunt pasive. Ele sunt pasive. De ce? Întrebarea interesantă. În mare parte, eu cred că guvernării i s-a reușit intimidarea opoziției. Opoziția este la noi intimidată de partidul de guvernământ. Ei se tem că numai deschis gură împotriva Maie Sandu, împotriva lui Grosu, împotriva cine mai este acolo, imediat primești tâmpilă că ești pro-rus, ești pro-Putin, Kremlin. Ești pro-Kremlin, ești anti-Uniunii Europeană, anti-reformă și mai departe. Deci, dușmana poporului. Chestiunea asta la urmă, dușmana poporului. Stalin. Pe urmă, dușmana poporului și toată forța statului se aplică asupra ta. Mai ales cum am văzut cum ai noștri pleacă în Europa și plâng pe umărul funcționarilor europeni, că nouă ne este greu, dar așa de greu. Mai dați bani, mai dați bani, da, că nouă e greu. Mai dați bani, asta e o problemă, dar o problemă mai aplica sancțiuni față de un politician, față de alt politician, și aceea aplică sancțiuni fără careva probe, fără careva proceduri legale. Dumneavoastră vă pare straniu ca judecător, fost judecător la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, care ați văzut mii și mii de cazuri, cunoașteți toată practica europeană. În care țări, așa, pur și simplu, se închid partidele, se închid 12 canale de televiziune într-un an și jumătate, și tot așa, și tot așa. Și noi vorbim de când mergem înspre libertate, Uniunea Europeană, bunăstare, asta e modelul. Nicăieri nu se aplică așa ceva, nicăieri, cu excepție, Ucraina, Federația Rusă și Republica Moldova. Și Federația Rusă, asta e condițional fie spus, că acolo nu cunosc să fie închise 12 posturi de televiziune sau să fie scoși deputații, candidații două zile înainte de alegeri, nici în Rusia n-am văzut eu așa ceva. Nici în Ucraina n-am văzut eu așa ceva. Da, cu interzicerea, eu nu vreau, n-am studiat problema ucrainilor, noi avem suficiente probleme în Republica Moldova, da. Dar decât eu țin minte, au și ei probleme. Cu acum trebuie să fie alegerile prezidențiale, parlamentare și tot sub semnul întrebării, nimeni nu vrea să aibă loc aceste alegeri, că domnul președinte Zelenski să mai rămână pe vecii vecilor. El trebuie să pună lumânare lui Putin, că Putin i-a dat această posibilitate să rămână la putere pe veci. Dar deși toți îl blestemă pe Putin, și Maia Sandu și Zelenski, dar în practică, dacă de văzut atent cum procedează ei, ei procedează absolut aceleași metode. Utilizează absolut aceleași metode. Absolut. Eu nu vreau să discut. Eu cred că pentru Putin judecătorul trebuie să fie nu Pavlovski, și nu Stepaniuk, și nu Răniță. Judecătorul pentru Putin trebuie să fie poporul Federației Rusiei. În primul rând, da. În primul rând. Nu primul rând. În primul și în ultimul rând. Și în ultimul rând. Da. La Zelenski, judecătorul trebuie să fie poporul Ucrainei. Iar pentru Maia Sandu, judecătorul trebuie să fie inclusiv și noi. Deoarece noi, eu eram acela care a votat. Și eu, sigur? Da. Dar nu m-ați votat, dumneavoastră ați luptat în primele rânduri. Eu am luptat atunci când ieșeau și beau bere pe terase. Așa. Noi riscam cu libertatea, riscam cu sănătatea. Eu mi-am distrus sănătatea de atunci. Până ziua de azi nu pot să ies. Vedeți că tușesc deja atâția ani. Că în iarna aceasta 15-16
îmbrăcit foarte puternic. Da, câte proteste au fost atunci. Da, foarte puternic. Eu propun să facem o mică pauză de publicitate. Stimați telespectatori, facem o pauză de publicitate. Rămâneți cu noi, fiindcă partea a doua a emisiunii la fel va fi interesantă. Stimați telespectatori, continuăm emisiunea. Spuneam că l-am în studio pe domnul Stanislav Pavlovski, ex-judecător la Curtea Europeană a Drepturilor Omului și pe ziaristul Valeriu Reniță, care a mai fost și ex-consilier prezidențial, a mai fost și primar al localității și așa mai departe. Am discutat în prima parte a emisiunii despre rezultatele alegerilor, am dat anumite aprecieri, oaspeții mei au vorbit și despre guvernare și despre opoziție. Totuși, orice campanie electorală, stimați invitați, naște și niște așteptări. Niște așteptări. Votul a fost așa cum este, nu prea sunt învingători, sunt anumiți pierdanți. Oricum, în față ne mai stau două campanii electorale, deci din 2024 și 2025. Și eu am auzit chiar și în această campanie electorală fraza noastră populară. Ei, noi ieșim și votăm de fiecare dată, avem niște speranțe și cum se întâmplă că țara tot sprăbușește, se distruge economia, nu sunt locuri de muncă, nu vedem perspective pentru copii, pentru nepoți și așa mai departe. Și vedeți că la întrebările astea eu am observat că politicienii răspund diferiți. Opoziția spune, da, că noi trebuie să dăm de la pas jos și atunci să facem regulă. Pasul, pe de altă parte, spune, noi trebuie să ne luptăm cu corupția, să facem regulă, să facem integrare europeană și așa mai departe. Fiecare cu proiectul lui. Toți vor la putere. Vedem noi, în general, niște perspective pentru a restabili, într-un fel, și sistemul nostru politic-democratic. Domnul Pavlovski ați adus anumite argumente că acolo sunt probleme. Și totodată să dăm niște speranțe, inclusiv cetățenilor, inclusiv agenților economici. Această campanie electorală le-a dat lor, ne oferă nouă posibilitate să avem anumit optimism din punctul ăsta de vedere. Domnul Reniță. Mai greu cu optimismul și vă spun de ce. Deci am văzut primele aprecieri a guvernanților a acestor alegeri și ei nu sunt deloc, cel puțin deranjați de faptul, de greșelele, hai să le spunem greșeli, deși asta a fost o politică intenționată de a închide deci postul de televiziune, de a scoate oamenii candidații din alegerile electorale și restul lucrurilor care le-au mai făcut. Deci ei nu au avut cel puțin o scuză formală pentru chestiunea asta. Asta înseamnă că ei vor continua. Deci ceea ce așteptăm noi, hai să spunem, oamenii care țin la statul de drept și care înțeleg ceea ce este democrație și care cred că democrația și statul de drept e o chezășie pentru dezvoltarea normală a țării. Deci pentru noi este important să știm dacă guvernarea are de gând să schimbe ceva în modul ăsta de a guverna. Și răspunsul este, din păcate, că nu. Și eu văd că ei continuă, de exemplu, cele trei legi care deranjează foarte mult, eu mă refer aici legea care le asigură cenzura, asta e legea cu privire la centrul de luptă cu dezinformarea, pe urmă legea Magnitsky, deci, care trebuie să fie dus până la capăt și acum mai este o lege foarte și foarte periculoasă, legea care permite confiscarea averii înainte de a se pronunța deci o instanță de judecată. Deci ei pregătesc și așa o lege. Asta înseamnă că omul care se pornește, de exemplu, să facă politică, de exemplu eu, dumneavoastră, se gândește de 100 de ori. Bine, eu fac un pas și mâine mă pomenesc fără casă, așa? Fără cea mai agonisită eu acolo, fără automobil, și pe urmă caută cu dânșii luptă, dar dacă ei vin din nou la putere?
Nu, serios, adică asta nu-i deloc de glumă. Și centrul ăsta care e făcut, el pentru ce e făcut? Că să... ei nu au suficiente echipurile, argumente, nu le dă suficiente argumente ce au, deci Consiliul Audiovizualului, ori nu vor să treacă lucrurile astea imediat printr-o curte de justiție. Și atunci ce faci? Centrul ăsta o să le servească niște argumente, niște fake-uri, niște falsuri. Că cu tare, deci, centrul ăsta fiind condus de guvern, el nu poate fi obiectiv. Și o să ne vorbească iar despre războiul ăsta hibrid, care el se vorbește, tot se vorbește și undeva, nu știu, noi nu putem numai verifica atacurile cibernetice despre care vorbește uneori SIS-ul. Hai să spunem că nu le pot, dar niște argumente normale pentru lume, atacurilor este hibride. Pentru hibrid înseamnă și gloanță și dezinformare. Păi și gloanță s-o trasă în noi. De ce vorbim noi despre război hibrid? Manipulare. Minciune, asta e o minciună foarte mare. Noi putem vorbi despre război psihoinformațional, care e urmare, adică înșat împotriva propriul popor, apropo. Și acest centru de combatere a dezinformării, practică, el să fie centrul de combatere a adevărului. Asta e problema. Nu că eu înțeleg dacă ei ar combate dezinformarea, dar ei vor combate adevărul. Cel puțin practica până acum a manifestat că anume așa stau lucrurile. Ce ține de pas, dacă merită de strigat jos pas, eu cred că nu-i cazul. Nu-i cazul, deoarece ei legal au venit la putere, dar asta de fel nu înseamnă că ei trebuie să bage mâna în buzunarul poporului până la umăr și să scoată de acolo ultimii bănuți. Mm-hmm. De fel nu înseamnă. Deci, poporul este în drept să ceară de la guvernare îndeplinire promisiunilor date în timpul campaniei electorale. Asta este ceea ce trebuie de făcut. Și pasul, el este obligat să exercite, să îndeplinească promisiunile date poporului. Că, de pildă, interesant, în Israel este lege care privește răspundere penală pentru excrocherii electorale. Da. Excrocherie electorală înseamnă dare promisiunilor electorale false. La noi nu există așa lege. La noi nu există așa lege. În mai multe țări europene nu există așa lege. Da. Dar o anumită logică acolo este. O anumită logică este, dar în cazul dat, noi vorbim despre, am început să vorbim despre pasivitatea partidelor de opoziție. Așa. Da. Iată aici, eu cred că rolul foarte mare este a partidelor de opoziție. Partidele de opoziție, mai întâi de toate, trebuie să ceară de la guvernare îndeplinirea promisiunilor electorale, deoarece poporul, el e dispersat, practic. Fiecare are grijă și nevoile sale, dar partidele politice sunt cumva entități organizate, care au strategia sa, care au specialiștii săi, membrii, conducerea și așa mai departe. Deci ei pot organiza careva acțiuni în privința guvernării. Alt lucru că ei trebuie să așează odată și să gândească, nu numai decât să facă ceea ce am făcut noi, mitinguri ăsta de 10.000 de oameni. Știți cum, la noi, eu cândva am scris că călcatul pe greblă este sportul național la moldoveni. Și ei mereu calcă pe aceeași greblă și grebla aceasta îi bate în frunte și ei cât mai tare bate în frunte, cât mai tare ei apasă pe greblă aceea. Deci, asta se mai întâmplă. Asta, din păcate, asta nu că se mai întâmplă, asta se întâmplă regulat. Toate alegerile arată practic același lucru, din păcate. Însă, pentru asta există partidele politice de opoziție care pot să mobilizeze oamenii, decât să mobilizeze oamenii, ei trebuie să vină cu o idee. Cu o idee în jurul care oamenii puteau să se unească. Acum, guvernarea și-a preluat ideea integrării europene. Cândva noi a venit la piață cu ideea integrării europene. Acum, Maia Sandu a devenit exponenta acestei idei. Și doamna Gavriliță, care s-a dus la Bruxelles și a făcut acolo prorâv, știți, cu integrarea europeană, a suferit
că până la urmă practic a fost dată afară, deoarece a calcat pe terenul doamnei Maia Sandu, care a monopolizat integrarea europeană. Și acum, partidul de politice de opoziție, care are îndrăznire să calce pe același teren, își dau seama foarte bine că riscă, deoarece tot SIS-ul, Ministerul de Interne, organele de informare în masă, toată așa gască de oși căței, care hamă la oricine care are o altă opinie, a să le pustească asupra lor. Și ei nu vor. E că eu mă aud chiar și acum, în timpul acestei campanii electorale, partidele politice au fost foarte și foarte vigilente și atente. Niciodată în istoria modernă a Moldovei, ultimii 30 de ani, niciodată partidele de opoziție n-au fost atât de vigilente și atente în exprimările sale, în acțiunile sale, în cuvintele spuse, niciodată. Acum eu am așa o impresie că lor le este frică. Deci guvernarea... Dumnezeu, ați vorbit că sunt intimidați, sunt dosare, da. Este practica asta că în anumite partide au fost atacate și scoase din cursa electorală, da. Pe urmă lumea își dă seama că componența Comisiei Electorale Centrale, mulți își dau seama că nu tot timpul Curtea Constituțională deci este poate principială și sigur oamenii pe de parte suntem, dar eu încerc să analizez chestiunea asta și ca în evoluția istorică. De fapt, pentru drepturi, pentru o republică democratică, când orice țară s-a luptat. Nu este vorba de război civil, este vorba de mișcare de protest, organizare, așa cum ați spus și dumneavoastră. Fiindcă eu mi-aduc aminte cum s-a început platforma DA. S-a început platforma DA de la 20-30 de oameni care au ieșit în stradă, care pe urmă s-au crescut în 100.000 de oameni. Dar știi de ce s-a întâmplat acest lucru? Din două considerente. Primul considerent, credibilitatea oamenilor care au stat în fruntea acestei mișcări. Oamenii au fost credibili, primul lucru. Și al doilea lucru, această mișcare a reușit să identifice niște lucruri în jurul cărora oamenii s-au unit. S-au unit și mai multe partide. Da, că au fost pe fond, lucrurile au fost corecte. Asta e integrarea europeană, asta e combaterea corupției, asta e reforma organelor de drept, asta e întoarcerea țării la popor, asta e investigarea furtului miliardului. Da. Iată cinci aceste elemente, au fost acele elemente de bază în jurul cărora s-au unit oamenii. Acum, guvernarea de azi, ea practic a discreditat toate aceste cinci elemente. Deși calozii încă le ține, integrarea europeană, pe urmă lupta cu corupția, uite, noi azi găsăm coții de miliarde. Așteptați. Dacă cineva din guvernare crede că integrarea europeană înseamnă închiderea partidului politic sau integrarea europeană înseamnă scoaterea candidaților de o zile înainte de alegeri sau integrarea europeană înseamnă prechiziționarea oficiilor de partid, ei fac greșeală. Nu este asta integrarea europeană. Integrarea europeană mai întâi de toate astea sunt drepturile omului, libertățile fundamentale, stat de drept și așa mai departe. La noi, ia ca ieri, pare mi s-a avut loc întâlnire Moldova-Uniunea Europeană pe problema drepturilor omului. Și acolo tot e perfect. Cu drepturile omului în Moldova tot e perfect. Cea mai mare problemă care are Moldova în domeniul drepturilor omului, asta e egalitatea de sex. Numai asta. Da, asta e problema. Atunci eu încerc să vă pun o întrebare. Am fost cu președinte acestui comitet de colaborare, cum era atunci, se numea el, de colaborare între Parlament, Republica Moldova, cu UE. 2005 până în 2008. 3 ani de zile. Experții și ei ne atacau din toate punctele de vedere. Pe fiecare domeniu, că era mass media, că era drepturile omului, că era problemele economice, că era problemele comerciale. Și mai departe, fiecare domeniu aveau experți nemaipomeniți de puternici. Ei, uneori, cifrele care mai încercam noi uneori să le ascundem, ei le scoteau la suprafață. Colegi, deoarece atunci erau, cum a spus... Unde au dispărut ei? A spus experți de forță. Dar acum cine a rămas? Niște, cum eu să-i numesc,
oși căței, căței, care acum se gândesc doar la bani, la bani, la bani. Altul și lingușala pe lângă guvernare. Acum îmi pun o altă întrebare. Da, băieții ăștia care reprezintă aici Consiliul Europei sau deci Uniunea Europeană, e că iau sediul la Chișinău, noi ne întâlnim cu dânși aproape în fiecare dimineață, că eu trăiesc acolo alături, ei ce nu văd, ei doar cunoaște limba. Nu. Mai mult ca atât, el e din spațiu post-sovietic, așa spunem noi, persoana care ne înțelege și ca mentalitate. Nu, știți, nu chiar așa. Trebuie de știut cum lucrează Consiliul Europei și cum lucrează Uniunea Europeană. Ei singuri nu fac careva cercetări. Nu, ei comandă. La șilăși Pașa, la șilăși Gligor, la șilăși cine mai este acolo, Tofilat... Și așa îi scriu fel de fel de prostologii, da. Da. Și le dau, și le dau la ce? Asta și problemă, ce mă miră. Daună care ei au cauzat... Cum o cheam? Majex. Daunele care ei au cauzat integrării europene, nici Putin n-a cauzat. Și noi să ne mai toașem acest subiect. Eu n-am să las. Ideea integrării europene este ideea mea pe viață. Eu am început să lucrez în domeniul integrării europene în anii 90, când aici în Moldova nimeni nici nu știa despre asta. Nici nimeni nu auzea despre asta. Eu atunci deja împreună cu domnul Cicoi din Ministerul Afacerilor Externe, când el era încă băiat tânăr și de la Consiliul Europei, și el numai atunci a început să facă prime mișcări pe paliera aceasta integrării europene. M-a făcut atunci reprezentatul guvernului pe lângă Spaia și Spoc, Stability Pact Anti-Corruption Initiative și Stability Pact Anti-Organized Crime Initiative. Asta a fost două proiecte comune, Uniunea Europeană cu Consiliul Europei. Numai s-a început atunci. Aici, Pașa acela sub masă a alergat pe jos în timpul cele, când noi lucram. Noi vorbim prea mult la emisiunea asta. Pașa, dumneavoastră, când aveți posibilitate, vine să noi într-o emisiune. Nu, eu pur și simplu, eu am fost cu dânsul la o televiziune și el m-a mințit deschis și vădit acolo, știți? Și acum a publicat, nu știu, asta el a publicat sau cei de la TV8, nu știu cine a publicat, discuția noastră, unde el m-a acuzat că eu am lucrat pentru Plahotniuc. M-a acuzat pe mine că eu am lucrat pentru Plahotniuc. Dumnezeu a fost în stradă. Păi v-am văzut toți. Păi așa, și obiecțiile mele care erau, ei au tăiat. Și a publicat, Pașa, ești pe Pavlovski, că el a lucrat cu Plahotniuc. Și repercile mele au fost tăiate. Doamne ferește. Da, e că poftim. Asta, că cum te întrebau înainte, a de te băl 25 octombrie 17-ă goda? Eu cunosc omul acesta, că el a fost din 2015 până și a venit... Nu, de asta și pomenesc, mai aproape, asta a fost recent, o săptămână, două în urmă. De asta eu mai aproape. O întrebare pentru ambii. Nu vă pare dumneavoastră că totuși Curtea noastră Constituțională, care 2 ani de zile, în mare parte a mers și a lucrat mână la mână cu președinția. Practic toată legislația asta strâmbă, consider eu, dar ei au acceptat-o. Și totuși, în cazul Stoianoglu, ei au încercat să apere cumva sistemul nostru de drept. Domnul Pavlovski. Știți, Curtea Constituțională este compusă de oameni din oameni vii, fiecare având propria experiență, propriile cunoștințe sau lipsă de cunoștință, având propriile convingeri politice, propriile preferințe politice, propriile convingeri juridice. Deci situația cu care se confruntă situațiile juridice cu care se confruntă Curtea Constituțională nu sunt așa ordinare, știți? Ele sunt foarte complexe din punctul juridic de vedere. Și eu nu exclud de fel. Nu exclud de fel că unii judecători puteau să procedeze reșind din interesele politice, dar altele puteau să procedeze reșind din cunoștințele și experiența sa juridică. De asta și apar cu diferite litigi. Da, dar ce are politica și politicul în general cu Curtea Constituțională? Curtea Constituțională este un organ politico-juridic. Hai să nu uităm. Adică dacă nimerește domnul Valeriu și el e cu opinii, de exemplu, anti-europene, da? Da. Curtea Constituțională și trebuie să ne pui nouă sacul în cap. Să cum? Să nu, de ce? Nu, asta nu ține de Constituție.
Constituția doar este un document care formează statul, documentul corectiv care reglementează formarea organelor de stat a Republicii Moldova, accedere la putere, confirmarea legalității alegerilor, constituționalității alegerilor. Domnul Pavlovski, eu vă aduc aici un argument în fața telespectatorilor noștri. Partidul Șor, în viziunea mai multor juriști care stau la catedre, ca și dumneavoastră, specialiști, doctori în știință, doctori habilitați, spune, el trebuia să fie interzis în baza unui dosar concret penal. Curtea Constituțională, partidul ei s-a luat interzis. Și argumentele care s-au dus acolo sunt derizorii. Eu, în cazul Stoianoglu, ca un jurist începător, înțeleg tot logica și mie îmi pare că e constituțional, e corect, așa, dar în cazul partidului respectiv, ea s-a făcut absolut abuziv. Știți, cazul partidului Șor, el se intră în analele dreptului constituțional din Republica Moldova. Eu sunt de acord cu dumneavoastră. Și iarăși, de aceea, că în privința partidului Șor, s-a aplicat pediapsa colectivă interzisă în toată lumea. Așa. Nimeni, uitați-vă, partidul Șor, eu nu cunosc acest partid tare bine, dar ceea ce am citit eu și am discutat cu domnul Călenca, care e avocat. Da. Am avut această informație. Din ceea ce știu eu, ei au peste 75, au avut de mii de membri. 75 de mii de membri au fost privați de dreptul la liberă asociere. Fără că cineva, măcar să cheme, măcar 10 dintre acești oameni să întrebe, om bun, dar tu ai făcut ceva rău? Tu ai luat bani, tu ai depășit baremul ăsta de finanțare sau tu ai făcut contrabandă? Asta trebuie să demonstreze judecata. Păi, desigur. Știți, Curtea Europeană e foarte așa, cu ezitări se uită la procedurile Curții Constituționale. Că asta este un organ politico-juridic de natură foarte specifică, însă Curtea Europeană a decis că în situația în care Curtea Constituțională se exprimă asupra drepturilor prevăzute de convenție, ca aici în cazul dat dreptul la liberă asociere sau alegere Parlamentului, în cazul în care Curtea Constituțională se exprimă asupra drepturilor prevăzute de convenție, și în situația în care Curtea Constituțională este un organ de primă și ultimă instanță, deci nu poate fi contestată pe calea obișnuită, această curte trebuie să lucreze potrivit regulilor unui proces judiciar echitabil. Deci, să audieze martorii, să numească expertize, să asigure prezența participanților la proces, să le dea lor câte un avocat să participe cu acordarea avocatului. Toate aceste lucruri nu au fost făcute. A fost aplicată pediapsa colectivă. Pe deci nu e interesat vinovăția domnului Bătrânce sau domnului Ionescu din satul Cioroborta, care e membru acestui partid și care habar nu are nici de bani, nici de ce mai este acolo. Eu nici nu țin minte în ce. Acum eu încerc să vă dau un așa exemplu. Noi mai trăiți și în perioada sovietică și cunoaștem și dumneavoastră practica aceea, o cunoașteți foarte bine și eu ca istoric cunosc. Pot să lași un singur partid și, băi, dacă cine sunteți împotrivă, numai noi suntem și restul puteți, i-am intimidat, i-am fugărit, le-am deschis dosarii, le-am pus capacul în cap și așa mai departe. O întrebare. Băieții lor ăștia de la PAS, care conduc acest partid și această guvernare, care, mă rog, noi trebuie să avem respect față de dâns și iau în spate suverenitatea poporului, ei au câștigat alegerile parlamentare, prezidențiale și așa mai departe. Dar ei nu înțeleg, domnul Pavlovski, că au doar și juriști acolo, ei nu înțeleg ce precedent primejde sau riscant și-au creat ei singuri pentru dâns și pentru alte partide. Fiindcă vine mâine un oricare partid, nu știu, Șor, Nișor, comuniști, socialiști, liberali, stataliști, suveraniști și mai departe, spune, băi, ia dă să ne numim noi Curtea Constituțională, ia dă să ne numim noi Comisia Electorală Centrală, toate organele, dar dă să ne trimitem noi la sistemul, la procurorul nostru și pe urmă în sistemul de drept judecătorii și în președință și așa mai departe, cum fac ei? Și după aceea, dar pe cine trebuie să judecăm în primul rând? Hai, ia stați o leacă, noi aici avem prieteni de ăștia care pe noi ne-au blocat, ne-au închis, ne-au sabotat. Cine? Pasul e primul. Ei pot să lichideze în general Curtea Constituțională,
Uitați-vă, Statele Unite, da? Etalonul democrației. Am participat la o emisiune, cineva a spus, bastion al democrației. Ei nu au curte constituțională. Dar judecata supremă are funcția asta. Corect, corect. Deci la noi nu putem să dăm asta la funcția aceasta la Curtea Supremă. De ce? Eu nu spun că așa trebuie să fie făcut. Eu mă continuu gândul dumneavoastră. A să vină la putere alte forțe și care să spună, uitați-vă ce decizii contradictorii a adoptat această curte. Asta nu poziția mea. Eu vorbesc, eu cer să mă fac avocatul pe cei care pot veni cu astfel de inițiativă. Da. Și spune, uitați-vă ce decizii au luat prostești, contradictorii. Uitați-vă câți bani noi plătim pentru curtea aceasta. Uitați-vă câte probleme a creat statului curtea aceasta. Cum ea a depășit puternicirile cu limba, cu mai multe. Hai să lichidăm curtea aceasta, să dăm această împuternicire la Curtea Supremă, ca în Statele Unite. Și nu numai în Statele Unite, mai sunt așa state. Marea Britanie, în general, nu are Constituție. Da. Puțină lume cunoaște. Israelul, în general, nu are Constituție. Deci, și pot să meargă pe calea aceasta. Deci ei trebuie să fie foarte și foarte vigilenți, cei de la PAS, nu numai că ei creează precedentul. Problema nu că ei creează precedentul, problema că ei pot distruge totalmente, ei practic 80% au distrus democrația din Moldova, pot să distruge 100% democrației în Moldova. Și atunci, uitați-vă cu interesant momentul acesta, cu candidații partidului Șansă, a fost anulată înregistrarea lor de către Comisia pentru Situații Excepționale. Ei s-au implicat în drepturile cecului. Asta am vrut să te așteptați. Și ilegal lucrurile. O clipă până la cec. Cecul anulează înregistrare în baza hotărârii în stație de judecată. Așa e. Și se primește că acum, în situația Partidului Șansă, Comisia pentru Situații Excepționale și-a asumat atribuțiile în stație de judecătorești. Judecătorești. Întrebarea mea este. Noi avem stat de drept? Noi avem separarea puterilor? Întrebarea mea este mai concretă. Întrebarea mea este. Ei a să examineze numai acest caz judiciar sau ei să examineze și alte cazuri judiciare? Că depinde un caz de omor, da. un caz de viol sau un caz de furt. De ce nu? Și acolo e competența instanță de judecată. Și aici competența instanță de judecată. Ca și în cazul organelor de presă. Și aici eu, întâmplător, vă întrebam despre Curtea Constituțională, dar de fapt Curtea Constituțională ar trebui să-i oprească. Zic, băi, stați o leacă, dar voi încălcați articolul 11, articolul 6, articolul care vreți. Curtea Constituțională nu poate activa propriul motu, deci la propria inițiativă. Ei nu pot activa, ei trebuie să fie sesizați. Adică noi vorbim de opoziția slabă care nu a pregătit o sesizare la tema. Societatea civilă. Nu, cei care sunt subiecte sesizării, asta și ministrul justiției, și procurorul general, și deputații în parlament, și președintele țării, și guvernul, mai mulți sunt subiecte a sesizării. În cazul dat, da, și deputații în parlament puteau să acopere Curtea Constituțională cu sute de sesizări. Sute de sesizări. Dacă eu, ca de pildă, aș fi un deputat în parlament, eu nu vreau să fiu deputat în parlament, eu am renunțat la activitatea politică. Dar, dumneavoastră trebuie să deveniți, dacă aș fi, vă spun eu, care am studiat practica internațională, oamenii cu cei mai bună experiență în domeniu, aceia reprezintă domeniul cel în parlament. Eu categoric am renunțat la... Deja știți cum, eu am vorbit cu liderii unor partide politice care vineau cu acest gen de sugestii. Și eu am renunțat, am spus la tot categoric nu. Eu cred că eu deja am depășit, știți, poate asta sună ca laudă pentru mine, dar eu deja am depășit, am ieșit din pantalonaș și eu un singur partid politic, nu pot fi legat de disciplină de partid. Eu sunt foarte multe partide pe care eu respect și pe partid și pe lider. Nu am un partid, dacă eu m-am legat de partidul acesta și eu promovez politica acestui partid. Eu
cunosc foarte mulți lideri de partid pe care eu îi respect pe dânsii. Și eu respect partidele acestea. Și cum eu să aleg între să spunem, 6-7 partide pe care eu, într-adevăr, consider că au dreptul la să fie reprezentat în Parlament? Dumneavoastră priviți la lucrurile astea ca doamna Merkel, care a creat o coaliție largă și nu s-a orientat numai la partidul dumneiei, dar a spus, uite și la social-democrați sunt multe idei și la cei din Verzi sunt multe idei și așa mai departe. Asta e omul de stat. Omul de stat sănătos, care vede nu numai interesele înguste de partid, dar vede problemele societății. Domnul Reniță, noi spunem că pasul mai suferit în înfrângere, eșec, ce o să facă ei acum ea? După logica lucrurilor în alte țări, să mai caută vinoveții. Sunt necesare niște remanieri, probabil că ei trebuie să le facă, să mai zvonește că ei se pregătesc remanierile respective. Dumneavoastră, ca ziarist, ce mai cunoaște? Ce ați mai auzit? Bine, știți, ei au avut așa o răscruce, ca să le spunem, dacă vă aduceți aminte, noaptea aceea lungă din Parlament, când ei se rezolva, va cădea ori nu va cădea guvernul. Ei, și până la urmă au fost făcute niște remaniere, întâi mai mici, pe urmă chipurile mai mari, chiar s-a schimbat guvernul, dar ce s-a schimbat în caracterul activității lor? Nu s-a schimbat nimic, din păcate. Adică ei au așa o paradigmă de activitate. Noi o să spunem la toți că, deci, calea noastră este integrarea europeană, ăsta este scopul nostru nobil și suprem, și restul să ne se ierte. Iată care văd eu paradigma lor. Adică, restul putem face și dorim. Principalul că noi mergem spre Uniunea Europeană, chiar în pofida acțiunilor anti-europene, care sunt unul lângă altă, atât le-am enumerat în mare parte în această emisiune. Și eu cred că lucrul ăsta este profund greșit și din punct de vedere politic și logic și din oricare parte nu te dumneavoastră nu le dați nicio șansă de a se corecta. Noi pedagogii, cum spunem, noi credem în marea putere a educației și noi spunem așa, nu bun, probabil că ei au mai greșit undeva la o anumită etapă încep să-și recunoască că să fii mai autocritici, mai ascultă emisiunile, mă știu, noastre, unde noi mai criticăm, iată domnul Pavlovski ce analiză profundă a făcut. Credeți că ei nu au deloc juriști competență acolo care poate să-și iei de seamă, sau niște economiști care trebuie să mai prindă la minte? Nu, eu cred că cei care își iau de seamă, cum spuneți dumneavoastră, cei care îi pot sfătui de bine, ori hai să spunem nu de bine, dar îi sfătui din punct de vedere tehnologic, politologic, corect, ei de mult sunt marginalizați. Ei de mult sunt marginalizați. Pentru că, uitați-vă, cel mai elocvent exemplu este oamenii cu care au lucrat ei alături, din DA, sau care acum o parte a rămas în DA, o parte a făcut un partid nou CUB, da? Ăștia sunt oamenii care ei au lucrat cot la cot. Ei nu pot, cum s-ar spune, organic să-i sufere. Nu că să dialogheze cu dânșii. Ei nu pot să-i lese nici la 100 de metri să se apropie de putere. Iată ce se vede. Iată, uitați-vă ultima declarație a lui Plângău de la DA cu prostia, că altfel nu pot să spun, care s-a făcut la Căușeni. Deci acolo un primar de la DA a reușit și deci Consiliul influențat de putere a anulat ca și cum deci nu l-a validat. Nu l-a validat. Mm-hmm. Nu a validat alegerea. Și ăsta, deci, pe degete demonstrează Plângău. Acolo nu s-a întâmplat nimic. Ăsta, pur și simplu, e moftul puterii. Și omul ăsta, eu îl văd că, bine, eu nu sunt nici simpatizant, nici dușmanul, îl privesc destul de obiectiv. El aproape că plânge și spune că el o să iasă mâine, măcar că nu prea are cu ce, o să iasă mâine la insurecție, la răscoală împotriva puterii. Ăsta e omul cu care ei au lucrat, cu care ei au învins. Parcă poți așa trata oamenii, parcă poți așa, chiar dacă ei sunt deci colegii sau tovarășii tăi de idei de ieri, parcă poți fi tratați. Asta mi-a adus aminte numai de
de, mă iertați, de chestiunile chestiile astea de aparat al lui Stalin. Țineți minte, cum el a intrat acolo și după asta toți tovarășii lui idei, unul după altul, nu numai că erau îndepărtați, dar ei dispăreau. Slava Domnului că încă nu s-a ajuns la noi la așa ceva. De ce? Da, deocamdată nu s-a ajuns. Dar eu cred că, păi cum poți să crezi că oamenii ăștia o să schimbe? Nu, eu cred că ei o să inventeze. Asta este frica mea cea mai mare și asta posibil că o să întâmple. Ei o să inventeze ceva cu situația asta și cu comisia asta pentru situații excepționale. O să inventeze ceva ca să rămâi în continuare la putere. Înțelegeți? Eu cred că ei calea asta desigur au ales. Desigur. Ei desigur vor să rămână la putere. Este altceva, că sunt și metode. Unele metode de astea de a dicta și a face încă nebunii încă mai mari, de a încălca regimul constituțional din țară și a distruge sistemul nostru politic. Și este altceva, când oamenii își dau seama că am făcut niște gafe, se analizează, da, din ce cauză am pierdut în oraș, păi, da, din ce cauză am pierdut acolo, dar care este ministerul care ne-a adus și mai multe daune, dar care sunt politicile noastre care ne aduc mai multe daune? Domnul Stipaniu, 5 minute sau 10 minute în urmă am vorbit despre asta, că ei au făcut primele analize, au ieșit domnul Grosu, au ieșit alți oameni de la ei, și ei nici nu-și pun, știți ca un intelectual la urma urmei spun, nici nu-și pun întrebări de astea, de ezitări, nici nu-și pun întrebări, nu au îndoieli deloc. Nu au îndoieli. Eu aici nu sunt de acord, fiindcă în orice partid, în orice echipă, sunt oameni care analizează. Nu vreau să fiu avocatul partidului de guvernament, dar sunt și oameni rezonabili acolo. Sunt și oameni care înțeleg că îi gafează. Altceva, poate ei nu sunt dați majoritari acolo. Și nu tot timpul le ajunge curaj, fiindcă curajul într-o echipă, domnul Pavlovski a fost în echipă, eu am fost în timpul meu în echipă. Mai știi, uneori ai oponență, nu în opoziție, dar ai în rândurile colegilor. Curajul uneori înseamnă foarte mult renunțare, lichidare. Așa e. Așa, fiindcă suntem la sfârșitul emisiunii, dar noi, eu nici jumătate de întrebări n-am reușit și totuși, domn Pavlovski, vedeți că ideea asta de integrare europeană, e la noi plutește. Ba 50%, ba 60%, ba 40%, poporul parcă vrea, dar totodată se mai uită și la rezultate. Și că nu sunt rezultate, că la noi nu merge exporturile, că la noi s-a început a tăie livezele din cauza că nu este unde realizat. Și atunci apare întrebarea. Acum Uniunea Europeană, atâta timp cât aderăm, încercăm să aderăm, încercăm să facem și să adoptăm tot legislații, ne propune și niște sancțiuni. Deci, anti-Rusia. Dumneavoastră, ca adept acestei idei de integrare europeană, considerați că este normal pentru o țară mică, săracă, păcătoasă, care are mii de probleme, inclusiv social-economice, ca noi să participăm la aceste sancțiuni anti-Rusia la etapa actuală? Știți, eu mereu spuneam, spun și voi fi cât o să pot. Asta să spun, vorbesc și voi vorbi cât o să pot. Că integrarea europeană, asta nu ceea ce face guvernarea. Integrarea europeană are câteva dimensiuni. O dimensiune este o dimensiune tehnică. Aici guvernarea merge normal. Eu am invitat politica asta pupicurilor și îmbrățișerilor. Nu știu dacă ei n-au mers mai departe de pupicuri și îmbrățișări, dar vedit ceea ce noi am văzut, îmbrățișări și pupicuri, la dinși la acest copil, ei stau foarte bine și băut. Încă și băut. Nu, dar și liderii Uniunii Europene când vin aici, tot așa, ei se îmbrățișează, cum le spun, mai da, depte un păcar de vin, mai depte un pielniță, cum le zic. Da. Liderii Uniunii Europene sunt și ei oameni, sunt și ei oameni. Dar eu am vrut să spun altceva. La această dimensiune, pupicuri și cuprinderi, parcă stau bine. Dar ce are poporul din aceasta? Asta am întrebat la începutul emisiunii. Ce are poporul? N-are nevoie nimic. Deci pentru poporul se cere ce? Se cere copiii să fie sătul, doctorul să fie alături de la nevoie, medicamentele să fie accesibile, lumina să fie la preț sezonabil, căldura la fel. Se poate de rezolvat acest obiectiv fără dezvoltarea economiei? Nu. Nu se poate. Deci noi trebuie să dezvoltăm economie. Acum apare întrebare. Fără investiții masive, noi putem să dezvoltăm economie?
nu putem să dezvoltăm. Avem nevoie de tehnologii moderne și avem nevoie de investiții masive. În situația în care la noi corupție la stânga și la dreapta, a să vină investitori serioși în Moldova, n-a să vină. Noi putem să combatem corupție fără reformă serioasă de drept? Noi nu putem. Deci că acest mod s-a format și guvernarea nu poate, cu pupicuri și cu prinderi, eu v-am spus, stau ei perfect. Și noi putem să utilizăm asta. Putem să utilizăm asta. Dar pe lângă pupicurile cele și cuprinderile cele ale lor și băutul biții, noi trebuie să avem și strategie de dezvoltare a economiei, fără de care noi nu putem merge, nu putem avansa pe care integrării europene. Da. Da, ei ne dau, europenii rup de la gură copiilor lor niște bani și ne dau, bă, 100 de milioane, bă, 50 de milioane, grație banilor cele, noi încă trăim. Grație banilor cele, guvernarea mai plătește salariile și pensiile la populație. Altfel, Moldova era să rămâne fără pensii și fără salarii. Deci ei își fac o parte de datorie. Dar și noi trebuie să facem partea noastră de datorie. Au pus acolo ministrul economiei, ferească domnul. Și noi avem noi economiști normali care să prezinte planul de dezvoltare a economiei naționale. Bine, strategiile de apărare, poftim, BTR-ul, cum se numesc ele acolo. Baza militară. Da, baza militară. Exerciții militare. De ce? De ce? Că domnul Rician, el e specialist în securitate. Știi, băiatul face ceea ce nu știe mai bine. Securitate. Deci, câte o mitralieră, câte o BTR acolo, câte un cort militar. Asta ei știu. Dar nu în asta constă dezvoltarea economiei. Nu în asta. Uitați-vă ce dezastru la noi se face prin sate. Unde la noi, e ca soția mea din satul Ustea. Satul Ustea este lângă Criuleni. Eu, la Dubăsărești. Da. Eu am lucrat la Criuleni, satul ei alături lângă Criuleni. Iată, eu mă duc aminte, anii 80-85, satul Ustea, firmă de iepuri, firmă de vaci, firmă de oi, grădini, ce grădini de mere aveau ei împrejur, acolo, dacă știți partea ce este. Da, liveți legume mult produsere. Liveți foarte puternice, după sat mai departe, liveți nemaipomenite. Duceți-vă acolo, liveți, ce acolo? Pustim. Zero, pustim. Dimineața eu când rămâneam la soacră, Dumnezeu să iete, și dimineața mă duceam la lucru, drumul ăsta central la Ustea era plin de curtelaș. În îmbrăcăminte asta, uniformă școlară, alb, căfinie, cu ghiță, știți? Este un argument care îl aduc alegătorii pasului și încerc să-l aduc și eu. Dar catastrofa asta social-economică a făcut-o doar pasul în aceștia 2 ani? Ei n-au restabilit. Hai, dacă ei era să vină la putere și să spună oamenilor cu atunci, în 2019, oameni buni, că noi venim la putere și noi vă promitem creșterea prețului la combustibil de cât acolo, de 5 ori, prețul la electricitate de 4 ori, la căldură de 5 ori, lumea era să voteze pentru dânsă? Desigur nu. Desigur că nu. Deci ei au mințit electoratul. Deci trebuie de spus lucrurile pe nume. Ei au venit la putere prin minciuni și guvernează prin minciuni. Dar la cei care îndrăznesc să mai spună un cuvânt de adevăr, imediat închid gura. Eu sper că noi n-ați închidă după emisiunea asta de astăzi. Domn Valerii, dumneavoastră, vă întreb pe noi cine așteaptă de fapt în anul viitor, anul alegerilor prezidențiale. Noi ne așteaptă mai multă stabilitate, mai multă eficiență guvernării, un anumit creștere economică, ori nu chiar așa. Nu chiar așa. Aveți, sunteți de arist cu experiență. Nu chiar așa, pentru că s-a vorbit de multe ori că o să fie 3 lupte mari pe viață și pe moarte pentru menținerea puterii. Slavă Domnului, poate nu pe moarte, numai pe viață. Da, noi ne exprimăm așa, metaforic. Da. Cred că o să ne înțeleagă telespectatorul. Și iată, prima luptă s-a dat și ați văzut că cu curs sânge, iată, noi nu vorbim despre moarte, dar faptul că au fost scoși oameni din electorală, faptul că s-au închis, deci, 6 posturi de televiziune, asta înseamnă o curs sânge, pentru că după asta stau, este soartă de om, înțelegeți? Omul acela care el, poate nu a văzut banul acela despre care vorbesc ei,
Și deci și-a înaintat candidatura, o atras anumite lumii în chestia asta, începând de la colegi, neamuri și așa mai departe, și după asta, cu două zile înainte, scos. Cum se simte omul ăla? Cum se simte împrejurarea lui? Putem să ne așteptăm cu oarecare candidat? Cum se simt jurnaliștii care de la cele 6 posturi, care o bună parte din ele au rămas fără salarii? Astea nu sunt chestii simple. Acum noi am vorbit, acum, 2-3 minute în urmă, că ei nu vor schimba macazul. Ei nu pot să mai schimbi ceva în felul lor de a guverna, pentru că e târziu pentru ei. Înseamnă că ei vor merge cu tăvălugul mai departe. Asta înseamnă că noi o să ne așteptăm mai departe. Oameni care o să fie arestați, proteste care o să fie împrăștiate cu orice preț, dar proteste vor fi. Cel puțin Șansa deja promite protestele astea prin gura liderilor. Aveți în vedere Partidul Șansa. Partidul Șansa, da. Deci, mass media care o să coboare la internet și încearcă să-și facă loc prin internet către oameni, o să vedeți că o să încerce diferite metode ca să le închidă și canalele astea. Deci, eu de ce zic că o să fie o luptă foarte, foarte acerbă? Din cauza că, deci, ăștia care vor să lupte cu actuala guvernare nu au ce pierde, dar guvernarea actuală pierd tot. Pierd tot. Deci, o să fie două bătălii foarte mari, foarte mari. Și în focul ăsta o să arunci tot, vă spun, o să arunci tot. Ce s-a întâmplat acum la alegerile locale, o să ne spară glume. A fost numai un antrenament. Da, o să ne spară glume. O să fie foarte urât în continuare. Domnul Pavlovski, când noi sunteți jurist cu experiență și cunoașteți, vă spun, și practica europeană, noi, în lumina ceea ce a vorbit domnul Reniț, putem să ne închipuim că poate să avem candidați la funcția de președinte în campanie electorală care o să fie arestați, scoși din campanie, alungați, ca poporul spomenească în ultimul moment că nu are pentru ce ne vota. Da, eu cred că așa să fie. Lumea pur și simplu să le fie frică să participe în acest exercițiu electoral. Și să rămână... Inclusiv candidații, poate să fie frică. Inclusiv candidații, dar... Poate să avem noi niște oameni așa mai curajoși, știți? Dar eu nu cred. Aceste alegeri au arătat că partidele politice de opoziție au fost, cum eu am numit, foarte și foarte vigilenți și atenți la exprimări, la cuvinte, la acțiuni și așa mai departe. Deci, și eu cred că atunci o să fie tot așa. Din păcate. Eu vreau să vă mulțumesc pentru participare în emisiune. Eu cred că noi am făcut o discuție inteligentă, o discuție sinceră. O discuție unde am vorbit obiectiv despre problemele care există. Până la urmă, țara e a noastră, a tuturora. Guvernanții nu sunt veșnici și opoziția nu este veșnică. Poporul nostru este unul cu demnitate. Și din aceste complicații trebuie să iasă tot așa, cu demnitate, cu pașii, cu înțelegere. Avea dreptate cu mai mult curaj, scria Cantimir în lucrarea aceea descrierea Moldovei, că de fapt moldovenii când au un conducător bun, sunt oameni curajoși, luptători și știu a aduce victoria. Victoria trebuie să fie a țării, nu numai decât a unor lideri politici. Și să ne dăm seama, așa cum a spus și domnul Pavlovski pe parcursul emisiunii, că există regim constituțional, există sistemul nostru de drept democratic, format în 34 de ani, cu toate lacunele care sunt. Oricum, trebuie să-l respectăm și respectăm și guvernanța și să respectăm și opoziția și să ne dorim rezultate bune. Vă mulțumesc! Sănătate! Stimați telespectatori, am avut în studio doi invitații. Este vorba de Stanislav Pavlovski, jurist, fost judecător la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, fost vice-ministru la Justiție, o personalitate foarte cunoscută în domeniul dreptului, și Valeriu Reniță, care este un ziarist experimentat, fost consilier a președintelui Republicii Moldova, un om foarte cunoscut în lumea ziaristicii.
Eu cred că am avut o discuție bună. Dumneavoastră, stimați spectatori, vă mulțumim pentru audiență și vă așteptăm cu plăcere și la alte emisiuni. La revedere!